În porturile de la malul Mării se aflau în această dimineață 22 de nave fără operațiuni portuare. 14 dintre acestea erau în portul Constanța, 6 în portul Midia și 2 în portul Mangalia. Cele mai multe au nevoie de reparații. De asemenea, la avizări miercuri erau două nave, una pentru portul Constanța și tot una pentru portul Mangalia. Potrivit buletinului informativ al Companiei Naționale Administrația Porturilor Maritime, pe 7 decembrie 61 de nave erau sub operare. 58 se aflau în portul Constanța, 2 în portul Midia și una singură în portul Mangalia. Acestea aveau de încărcat sau descărcat în mare parte fier vechi, containere, cereale, îngrășăminte sau laminate. În rada portului Constanța se aflau miercuri dimineață 9 nave. Dintre acestea, 8 așteptau pentru operare, iar una nu avea operațiuni portuare. În ceea ce privește traficul fluvial, în portul Constanța se aflau 40 de remorchiere și împingătoare de linie. Vorbim de 16 nave străine și 24 românești.